Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi suntem într-o frumoasă zi de duminică, la sfârșitul lunii mai. Și mă aflu la Tulcea pentru că fac o tură de undeva la 1700 de km prin Dobrogea. 1700 de km cu drumul de la Craiova și înapoi la Craiova. Astăzi este cea de-a treia zi. Am ajuns în Dobrogea vineri, am trecut cu bacul pe la Călăraș către Ostrov, de acolo am făcut stațiunea Vama Veche și 2 Mai și pe urmă m-am dus în Lazu. Am plecat în ziua următoare către Tulcea, unde m-am cazat. Iar astăzi, duminică, fac un tur de la Tulcea înapoi la Tulcea, undeva la 360 de kilometri, care include multe drumuri virajate, include cetatea Enisala. Vreau să ajung și la Jurilovca, o să ajung și la Murighiol, o să ajung în mai multe locuri, nici nu le știu acum pe toate, la Măcin o să ajung, deci rămâneți pe frecvență că o să vedem lucruri frumoase astăzi. Până acum mi-a plăcut maxim, voi puteți să vedeți celelalte filme din tura asta, o să las un link aici pe video. A fost mișto și până acum, mamă ce libelul l-am luat în cască, praf s-a făcut. Ce mi-a plăcut foarte mult este că drumurile sunt într-o condiție foarte bună, mamă, abia mă feri de cealaltă libelulă, la prima m-a făcut praf, mi-a făcut casca vraiște. Drumurile sunt într-o condiție impecabilă, ziceam, foarte bune, ca și ăsta de altfel. Și ai ce vedea, frate, deci sunt câmpurile astea întinse, care sunt de fapt niște dealuri foarte frumoase, verzi așa, și cu eolienele astea și cu multe lacuri și cu marea și cu vântul ăsta care te răcorește așa câte un pic, extraordinar de bine e. Prima oprire o să fie la cetatea Enisala, unde m-am oprit și aseară. Însă aseară, pentru că am ajuns după ora 6, mă închiseseră și nu se mai putea vizita, dar am făcut 2-3 poze, o să mă duc acum să și vizitez, după care Jurilovca, după care mai vedem. Ok, vă mai povestesc pe parcurs și vă arăt, sper, imagini foarte mișto, dar până atunci să-i dăm drumul. Hai să vedem un târg ad hoc așa în centru, nu știu unde suntem, Surighiol, ceva de genul ăsta. Lemne de vânzare, flori, uite, ceaune. Uite ceaune. Ia să vedem aici, uite. Tot ce vrei și ce nu vrei. Și șpreuri. Ce mișto. Deci un centru de desfacere. Ai, uite, asta dă în ghiol. E, ce mișto. Ia să mergem până jos, ia uite ghiolul, nu? Cred că ghiolul e. Sau lac, ce lac o fi ăsta? Bă, băiatule, zici că ai ajuns la mare, numai că nu e mare aici, a? Este lacul Razim aici. Super tare. Ia să-mi fac și o poză și aici. Lacul Razim, domne. Ce frumos e. Ce
Cetatea Enisala, sau Heraclea, cum i s-a mai spus de-a lungul timpului, este o atracție turistică deosebită din centrul Dobrogei. Ruinele fortăreței medievale Enisala se află pe un deal calcaros denumit Dealul Gras, care domină zona lacurilor Razim și Babadag, la aproximativ 2 km de localitatea Enisala. Peisajele care ni se dezvăluie la poalele ruinelor cetății sunt spectaculoase, astfel că, de sus, putem admira dealurile de pe cuprinsul rezervației Enisala, dar și lacurile Razim și Babadag. Este o fortificație medievală construită în anii 1300 în scop militar, defensiv și de supraveghere a drumurilor de pe apă și de pe uscat, de către o autoritate care viza zona de la gurile Dunării. Cercetătorii au emis ipoteza că singurii interesați de ridicarea unei cetăți situată în cadrul sistemului de fortificații din nordul Dobrogei, orientată spre mare pentru a controla traficul naval, erau negustorii genovezi, care dispuneau de mari sume de bani câștigate din comerț și care erau deținătorii monopolului navigației pe Marea Neagră. La acea vreme, lacul Razim era mai mult un golf pentru Marea Neagră, iar dealul pe care a fost ridicată fortificația era cel mai înalt și mai bine poziționat, la o altitudine de 110 metri. Cetatea a făcut parte din sistemul de apărare al țării românești în timpul celei de-a doua domnii a lui Mircea cel Bătrân. Apoi, din 1420, au venit turcii în zonă și au locuit până la războiul de independență, din anul 1877. Enisala este un cuvânt turcesc format din cuvintele Yeni, care înseamnă nou, și Sale, care înseamnă așezare, astfel că se traduce sat nou sau așezare nouă. Gata, și cu Enisala am vizitat. Foarte mișto, de sus de acolo se văd ambele lacuri, Babadag și Razim. Razim e imens. Auzeam pe cineva vorbind că ar comunica cu Marea Neagră. De ce ar fi lac atunci, nu știu. Acum mai dăm către Jurilovca, nu e departe, e relativ aproape. De acolo se ia un bac, cred, către Gura Portiței, dar n-am timp astăzi, e 12, mai am de făcut undeva la 280 de kilometri și vreau să-i fac cu motorul și pe urmă să ajung la hotel. Hotelul meu are și piscină, vreau să stau la piscină că așa îmi place, după ce mă chinui cu căldura și cu disconfortul pe motor, îmi place să mă relaxez. Așa că direcția după aia o să fie la hotel, la piscină și la plimbare pe faleză. Aseară am ajuns relativ târziu și a trebuit să umblu după charger pentru GoPro, pentru bateriile de la GoPro și nu prea am avut timp de toate astea, doar am ieșit în oraș să mănânc și atât. Până la urmă n-am găsit charger și am rezolvat mai rudimentar, așa, în sensul că am lăsat bateria în cameră și am conectat USB-ul și se încarcă. Le-am schimbat peste noapte, că m-am mai trezit să mă întorc de pe o parte de pe alta, le-am schimbat și s-au încărcat și gata, 3 baterii full. Bun, hai la Jurilovca, vă mai arăt și vouă ce mai e frumos, deocamdată mergem. Ia să mă plimb, domne, și eu prin Jurilovca asta, că zice lumea că e frumos. Excursii Delta Dunării la Năvodea, foarte tare. Sit arheologic Jurilovca, să fie sănătos. Hai să mă duc până în față, să vedem ce e. Mamă, ce biserică. Bravo, bro. Mai în față cred că ajung la apă, după cum arată harta. Strada portului. Ce frumos e aici. Da, domne, da, altceva. Cred că de aici se fac plimbări, nu? Ce de bărcuțe, uite.
Ce să zic, interesant. Hai înapoi. Sper că v-a plăcut turul rapid al portului Jurilovka. Acum ne reluăm traseul. Frumoasă biserica asta. M-am întors în Aghiol și de acolo am luat-o către Murighiol și Mahmudia. Am făcut praf tura din cum o pregătisem pentru că aplicația mi-a tot reconfigurat până n-a mai rămas nimic din tura inițială așa cum o pregătisem eu. Dar am idee pe unde trebuia să o iau și toată chestiunea asta s-a întâmplat pentru că am coborât la Jurilovka în port și pentru că m-am învârtit pe acolo nu știu ce, mi-a reconfigurat de 100 de ori până s-a săpăcit. Așa încât merg pe aici către Murighiol și Mahmudia și apoi continui tura așa cum o pregătisem, ajungând undeva la un moment dat și la Mocin. Am ajuns la Murighiol. Hai să facem dreapta aici ca să vedem unde ajungem. Aș vrea să ajung mai aproape de apă. Mamă, ia uite ce senzație, zici că o să cadă în apă ea. Hai bă, ce ai, ia uite ce frumos. Super. Super mișto. Fantastic. Ia uite ce frumos. I-am dat fix în rampă. Băi, ești nebun, ia uite. E frumos Murighiolul ăsta, mi se pare frumușel. Eu cred că m-aș plictisi așa. Aș veni o zi, două să mă dau cu caiacul, dar atât. Aici cred că începe drumul mișto. De aici spre Tulcea. Patru, 1, 2, 3 și cobor așa. Și m-am adus la Tulcea. Perfect, așa facem. Ok, deci traversez Tulcea și am 97 de kilometri până la pinul numărul 4 pe care l-am pus pe hartă și o să merg basically către Măcin și de la Măcin mă întorc la Tulcea, da, pe altă parte. Bă, dar e pustiu, zici că e duminică după amiază, veri. E pustiu, nu e nimeni. Angelo, plăcintă patiserie. Ia, hai că întorc aici la Angelo, ia. E în centru cumva.
Am ajuns la Luncavița și nu o luăm spre Brăila, o luăm aici spre Nifon. Deci frumos e primăria. Meniu, kebab. Și am mâncat trigon. Cu brânză. Asta e. N-am avut nasul bun să-i simt mirosul de la Isaccea până aici. Băi, frate, băi, ce frumos e, băi! Incredibil, incredibil! E cam 75 de kilometri până la Tulcea, zicea pe un indicator. Mie văd că mi-arată 100. Cred că mă mai învârte pe undeva, dar nu mă mai învârt că mă săturai. Am ieșit din Măcin și acum urmez drumul ăsta care este virajat înapoi către Tulcea. Ei, cam asta a fost tura. Sper că a ieșit un film frumușel. Au fost și momente neașteptate, în sensul că atunci prima oprire la Razim a fost așa din senin, că am văzut că strada aia ar duce aproape de apă și am luat-o drept către lac și a fost super frumos. Pe urmă și la Murighiol, acolo a fost surpriză. Una peste alta mi-a plăcut super mult. Merită să veniți să faceți o tură aici. Sunt peisaje mișto, sunt curbe frumoase, e o plăcere. Și aveți ce vedea, deci puteți să umpleți câteva zile liniștiți. 30 de kilometri până la hotel, nu știu cât să zic că am făcut astăzi, poate 400, nu știu, 360, așa era tura inițial, dar cred că am făcut mai mult. Dacă vă place filmul de azi, dați-mi un like, dați-mi subscribe, dați click pe clopoțel acolo, comentați și eu v-aș mulțumi foarte mult. Și ne vedem cu următoarea ocazie, nu știu exact care o să fie, o să mă plimb destul de puțin sezonul ăsta. Dacă mai e ceva frumos, vă mai arăt, dacă nu, mulțumesc, ceau, ceau! O mică schimbare de plan, trec pe lângă mănăstirea Celicdere și vreau să intru. Știu că e foarte, foarte frumoasă, așa, din povești. Ar fi 8 km și mi se pare relativ aproape, așa că mergem la mănăstirea Celicdere. Mănăstirea Celicdere, situată în partea de nord a Dobrogei, este unul dintre cele mai importante centre de spiritualitate dintre Dunăre și Marea Neagră.
Numele mănăstirii este luat de la pârâul Celic de Re, nume turcesc, în română însemnând pârâiașul de oțel, aici fiind găsite arme din trecutul îndepărtat. Mănăstirea este situată la 25 de km sud-vest de Tulcea. Asupra anului înființării mănăstirii Celic de Re, mărturia arhimandritului Roman Sorescu fixează fondarea mănăstirii cam la 1840 de către călugări români și ruși întorși de la Sfântul Munte Athos, arhimandritul Atanasie Lisavenco și schimonahul Paisie. Ei stabilesc în această poieniță vatra monahală și construiesc o bisericuță din bârne de lemn și lut, situată pe locul unde astăzi este cimitirul. Distrusă de incendiu, arhimandritul Atanasie Lisavenco și Dosoftei Crihana construiesc între anii 1841 și 1844 o bisericuță cu chilii în formă de patrolateri pe valea pârâiașului Celic de Re. În anul 1845, mănăstirea de călugări Celic de Re s-a transformat în mănăstire de maici, acestea fiind aduse din Basarabia. În anul 1901, episcopul Partenii al Dunării de Jos a pus temelia actuale biserici după planurile arhitectului Toma Dobrescu din București, în stil clasic modern, de tradiție post-bizantină. A fost pictată între anii 1926 și 1932, în frescă de pictorul român Gheorghe Eftime din București, în stil neobizantin, de o neasemuită frumusețe cu motive obișnuite în bisericile românești din epoca brâncovenească.